Ei bine, mă bucur să testez aceste capsule de la Pervol în colaborare cu Bastor și vreau să vă arăt ce am primit și ce noutăți avem de la Pervol. Ei bine, această gentuță nouă, nu spălată cu Pervol Caps, Rethink Fashion. Super tare, toată lumea cunoaște și iubește acest slogan. Și super! Aceste mostre, o grămadă de mostre care abia așteaptă să ajungă și la prietenii mei. Ia să vedem, alături desigur de materialele promoționale. Știai că hainele tale se pot deteriora în timp dacă le speli cu un detergent obișnuit? Avem aici Pervol Color pentru haine colorate, acesta mai exact, și Pervol Black pentru haine negre și închise la culoare, acesta. Și să le și scoatem din cutie. Deci, cam așa arată ele. Deci, pentru haine negre și închise la culoare, pentru 10 spălări, făcută din 50% plastic reciclabil. Așa arată. Foarte fain și să vedeți ce bine miroase coletul. Și încă unul pentru haine colorate. Pentru toate culorile mai exact. De asemenea, 10 spălări, de asemenea 50% plastic reciclabil, all-in-1. Super fain. Și să citim acum și mai multe despre aceste produse din materialul trimis de Bastor. Iubește-ți hainele și ai grijă de ele. Noul detergent Pervol Caps, te va ajuta să te bucuri mai mult timp de hainele tale preferate și vor fi la fel de frumoase și colorate ca în prima zi. Super, super tare! Așa, are de grijă de țesături și culori și se utilizează foarte ușor. Se pune o capsulă în cuvă și apoi hainele la programul potrivit. 4 funcții: curăță, redă strălucirea culorilor, îngrijește țesăturile și răsfață hainele. Așa stă treaba, revin imediat și cu filmarea după primele spălări. Abia aștept, pare un produs într-adevăr promițător. Nouă? Nu. Ei bine, este spălată cu Pervol Caps. Detergentul care curăță, redă strălucirea hainelor, îngrijește și pe lângă oferă și un miros super plăcut. Dar pentru haine închise la culoare, această cutie de Pervol, care reînnoiește aspectul hainelor chiar și la temperaturi scăzute prin formula super eficientă. Și aici, de lângă mașina de spălat, vă invit să folosiți noile capsule Pervol și desigur sunt super simple de folosit. Iei capsula, o arunci în cuva mașinii de spălat și după pui și hainele preferate. Să ne revedem cu bine la următorul produs testat. Eu vă pup!